Salut! Astăzi vreau să facem împreună un antrenament pentru brațe cu bandă elastică. Mie îmi plac foarte mult benzile elastice pentru că te ajută să te activezi foarte bine musculatura. La începători ajută să conștientizeze mai bine mișcarea și să o controleze mai bine și sunt foarte ușor de dus oriunde, le poți pune și într-un buzunar, și într-o geantă, și într-o călătorie și poți să faci cu două benzi de greutăți diferite în antrenament. Astăzi, cum ziceam, să mai povestim, în plus, facem un antrenament pentru brațe cu banda elastică, da? Odată, o să simți umerii că o să ardă o grămadă la antrenamentul ăsta. Începem cu flexie biceps. Îți așezi banda pe articulația mâinii și ții palmele spre înainte. Deschizi ușor. Deci ai nevoie de o bandă de rezistență destul de ușoară pentru antrenamentul ăsta. Cele foarte grele nu o să reușești să le urnești și să le controlezi cum trebuie. Deschizi palmele un pic, da? Deci de unde stă banda absolut normal, o deschizi un pic în lateral, astfel încât să creezi deja puțină tensiune în umăr și faci flexii biceps. Pur și simplu, apropii palma de umăr și revii, menținând lățimea, distanța dintre brațe egală, menținând tensiunea constantă în bandă. 5, facem 10 repetări, 6, 7, gândește-te că mergi cu mâinile, 8, prin apă, 9, 10, perfect. Rămâi cu palma la tavan. Eu la sală, la asta îi spun, gândește-te că ții o tavă în mână, da? Și nu vrei să dești pe tine ceară. Și deschizi brațele ușor în lateral, 2, 3, tragi cu degetul mare în exterior, 4, 5. Na, cam pe la 5 ar trebui să înceapă umerii să-ți ia foc. 7, 8, 9, 10. Perfect. Aha, mergem pe triceps. Adică, prinzi banda, îți arătă spatele. O prinzi în spatele tău și bagi un cot în sus înspre tavan. Dosul palmei, mâinii astea din spate, este lipit de spate. Banda poate să fie întoarsă un pic, stai să mă întorc aici, așa, întins la tavan, da? Sus și jos. 3, 4, și ăsta o să-l țin sigur, 5, 6, ține mâna care fixează banda fixă, 7, 8, 9 și încă 1, 10, bun. Și ca să faci transferul, nu-i nevoie decât să te duci și să schimbi. S-ar putea să ai o oarecare probleme până prinzi mișcarea asta de a ține banda, dar ai răbdare. 1. Întinde la ta. 2. 4. 5. Expiri sus. 7. 8. 9. Încă una. 10. Excelent! Ultima mișcare. Mergem înapoi în poziția inițială cu mâinile în bandă. De data asta, ții palmele una spre cealaltă, ca și cum ai vrea să aplauzi. Da? La fel, creezi un pic de tensiune în bandă, degetele la tavan, deci depărtezi un pic mâinile una de alta și de aici, pur și simplu, împingi brațele spre tavan, ținând tensiunea din bandă constantă. 1, 2 și pe ăsta o să-l simți, promit. 3, 4, controlează banda, 5, 7, 8, 9, asta se numește save the best for last, nu? 10, foarte bine, l-am salvat pe ultimul pentru final. Deci n-ai nevoie neapărat de greutăți ca să-ți lucrezi brațele în mod eficient, poți să faci asta și cu o bandă elastică și controlăm foarte bine mișcarea. Repetă această serie minim de 2 ori. Încearcă să te duci pe 4-5 serii. Adică să faci minim 3 sau mai degrabă 4 sau 5. Cu siguranță brațele tale o să-ți mulțumească mâine și tu poate o să mă pomenești pe mine un pic până îți trece un pic senzația de după. Bine, asta a fost tot pentru astăzi. Pe Ioana Makes You Fit găsești toate antrenamentele mele de până acum, toate challenge-urile, toate ideile de mese sănătoase, de rețete variate, una alta.
Deci, mă găsești pe Facebook, pe YouTube și pe Instagram. Ne vedem acolo până la următorul antrenament. Pa, pa!